nici anul acesta Dumnezeu nu ne-a ferit de ultrași. Săptămânal ultrașii, ba incendiază o peluză, ba se bat până leșină. Ba leșină până să se bată. În fine, dar ce, mă? Numai fotbalul să aibă ultrași? Păi ce vrei, mă, să aibă ultrașahul? Nici să nu te gândești. Nici să nu... Băgați material. În sala are mai puțină importanță. Sala important este că sportul înseamnă mișcare, sportul înseamnă sănătate. Ne aflăm la un important turneu de habal despre... Ne aflăm la un important turneu de... Stimați radioascultători, o partidă importantă. Stimați radioascultători, vă spune Ilie Dobre, aici avem care probleme tehnice pe care sperăm să le remediem cu colegii de la București. Radioascultători, o partidă extraordinară între campiona României în titră, Elisabeta Poligroliade, campioană interjudețeană în cupa între și Gari Gasparov. Cei doi jucători se află acum la încălzire. Ce aștabli, cal, nebun, mă ia lumea de nebun, mă internează, îmi face injecții 25 de ani, ne bagă în cămașa de forță, mă lobotomizează, mănânc toată viața numai cu paiul. Sus, venerele, mă! Stimați radioascultători, un gest frumos al celor două galerii în această după amiază. Se pare că nu au fost uitate marile glorii ale șacului românesc. Stimați radioascultători, jucătorul rus Gari Gasparov se pregătește să facă prima mutare. Este foarte concentrat. Haide, Elisabeta! Jucătorul nostru se pregătește să... A putat un pion! A putat un... Momentul ca jucătorul noastră să mute pe tabla de... Extraordinar, stimați radioascultători, se pare că jucătorul noastră a fost accidentată. Să sperăm că nu are cineva ruptură la falanga distală. I-a mai avut în urmă cu 2 de zile probleme și avea o întindere la osul pisiform și falanga proximală. Stimați radioascultători, se pare că nu era nimic grav. Iată jucătorul noastră se pregătește să reia partida în acest moment. Pregătește o mutare. Să vedem. Calul la C6! Calul la C6! Extraordinară mutare! Stimați radioascultători! Dar nu, stimați radioascultători, nu de astfel de lucruri avem nevoie. Se aruncă, este o ploaie de brichete, nu. Momente tensionate. Se aruncă în continuu. În acest moment, stimați radioascultători, cineva a pătruns chiar și pe tabla de șah. Justice for Craiova! Stimați radioascultători, pentru moment întrerupem această transmisie. Se pare că... E gol!